check the mic and make sure it sound right, boys. Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vom face un fertilizant natural pe bază de coajă de banană. Uitați, avem aici coși de banane. Și o să vă spun două preparate pentru legumele dumneavoastră, cum vom face și noi astăzi acest macerat, dar și pentru florile de ghiveci. Mai întâi de toate, nu uitați să lăsați acolo un like, pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității. Puteți să vă abonați dacă sunteți nou pe acest canal, puteți să vă abonați, este total gratuit, nu vă costă absolut nimic. Și puteți da un share să afle și prietenii dumneavoastră pe grupuri, unde aveți fiecare, ca să afle cât mai mulți despre aceste rețete naturale și cum putem trata plantele noastre. Astăzi vom vorbi despre două rețete, una pentru plante de ghiveci, flori și alte plante care le aveți dumneavoastră în ghiveci, dar și despre legumele din grădina dumneavoastră sau solarii. O să vă spun rețeta pentru plantele de ghiveci și ce conține aceasta. Cojile de banană putrezesc foarte rapid și eliberează substanțe nutritive pentru plantele noastre. Aceste substanțe sunt foarte vitale în creșterea și dezvoltarea plantelor. Acestea sunt calciu, potasiu, care este în aport foarte mare, sulf, magneziu sau sodiu. Al doilea ingredient din această rețetă pentru plantele de ghiveci ar fi cojile de ou, care sunt pline de minerale și calciu. Acestea pot fi folosite pentru plantele de ghiveci, dar și în grădina dumneavoastră. Al treilea ingredient ar fi cojile de cartofi, pe care noi le aruncăm și nu le folosim în niciun fel sau le dăm păsărilor. Acestea pot fi folosite și ele ca îngrășământ pentru plantele noastre de ghiveci, dar și pentru grădină. Și conțin fier, magneziu, zinc și calciu. Iată cum le puteți folosi pentru plantele de ghiveci. Veți avea nevoie de cojile a 3 banane, cojile a 3 cartofi curățați și cojile de la 3 ouă. Le mărunțiți bine, le puneți într-un borcan și acoperiți cu apă. Lăsați 3 zile la macerat, după care puteți aplica plantelor dumneavoastră. Aplicați foarte puțin această cantitate de 100 de grame pe fiecare ghiveci. Dar foarte important este ca în prealabil să udați plantele înaintea aplicării acestui fertilizant. Eu nu voi face astăzi rețeta pentru că voi face doar pentru legumele din grădină și voi face doar maceratul de coajă de banană. Deci fără ouă și cartofi. Asta este pentru plantele de ghiveci pe care puteți fertiliza dumneavoastră plantele de ghiveci, este foarte bun. Dacă ați mai folosit această rețetă, puteți lăsa în comentarii să știm și noi cum a acționat la dumneavoastră. Adică pe acest canal am dorit să schimbăm experiențe. La noi a funcționat, nu avem foarte multe plante de ghiveci, dar cele pe care le avem am aplicat la ele și este foarte bun. Eu voi face astăzi maceratul din coși de banană pentru roșiile din solar. Este bună și pentru alte plante, dar eu o voi folosi de data aceasta pentru roșiile din solar. Aportul de potasiu crescut de la aceste coși de banane, care îl va lăsa în acest macerat, va ajuta foarte mult în coacerea roșiilor. Noi am luat un bax de banane și mai am aici, astea sunt de astăzi ce am adus de acasă, cojile. Le-am pus aici în acest butoi. Haideți să vedeți. În butoiul vraciului aici, cum ziceam eu. Da. Să scriu pe el. Ia să filmăm butoiul vraciului. Ia uitați. Așa arată. Să le punem și pe acestea. Pune-le, da? Tot aici. Și acum o să mă duc să iau apă, să le acopăr de apă. Da. Să pun apă până se acoperă acestea de apă.
După care voi lua și un băț și le voi zobi mai bine. Bun. Vă spun și soluția de diluare, dar să completez și eu de apă aici. Încă una și cred că este suficient. Asta și e gata, nu? Stai să văd. Mai trebuie una. Mai trebuie, deci, nu? 5 găleți dintre asta la câți litri avea? 14 litri are. 14 litri. Da. Cam 5 găleți din acestea de 14 litri. Da, sunt cojile de la un bax de banane. Adică 20 de kilograme de banane au fost. Da. Cam așa au fost în box. Uite, butoiul e cam jumătate. Să verificăm. Ce dragă mă verifici tu pe mine, n-ai încredere în mine? Ba da, am încredere în tine, dar să văd dacă e la jumate. Aceea e bagheta magică Bagheta magică, da, pentru... a vraciului, nu? Da. Este ca la butoi acolo vraciul. Ne-au lăsat ploile, de fapt ne-au lăsat, aseară a plouat iar. Uite și acum e norat. Acum Ia este uite. iar înnorat, s-ar putea să plouă din nou. În solar ziua nu mai poți să lucrezi, decât dimineața puțin, foarte puțin de dimineață și seara, târziu, dacă nu vine furtună, ploaie Da. și... Aseară a Nu fost este ceva. chestia de ploaie neapărat, mie mi-e un pic teamă când fulgeră dacă este scheletul metalic, nu știu, poate aveți idee, puteți să ne lăsați în comentarii. Eu mă gândeam că să nu se formeze cumva un arc electric și să pățești ceva dacă stai în solar pe timp de furtună. Dacă aveți idee, puteți să ne lăsați în comentarii. Ca să nu mai vă rețin foarte mult, o să vă spun rețeta de diluare. Rețeta de diluare ar fi 1 litru din acest macerat după 7-8 zile cât a stat la macerat, diluat la 10 litri de apă. Și puteți să puneți undeva la 800 de grame pe plantă. Deci udate radicular. Noi o să facem un calcul așa pentru plantele din solar și vom pune în sistemul de picurare. Voi pune în bazin și voi face un calcul undeva la 800 de grame pe plantă să revină de apă, de soluție cu macerat. Am făcut și noi câte un frape aici. Mai ne hidratăm și noi, ce să facem. Aveți grijă și dumneavoastră în această perioadă să vă hidratați corespunzător, pentru că sunt aceste temperaturi ridicate, nu atât de ridicate pe cât umiditatea aceasta creează un disconfort foarte mare. Da, și deshidratează corpul. A fost foarte cald astăzi, am făcut ceva treabă puțin de dimineață și apoi acum după masă, dar se pare că acum o să înceapă din nou ploaia, s-au lăsat iar norii. Pe la dumneavoastră în zonă cum este, cum vă descurcați cu căldura, cu această umiditate crescută, puteți să ne lăsați în comentarii. Noi am creat acest canal pentru a interacționa cu dumneavoastră și a împărtăși experiențe. Vom răspunde la toate comentariile care sunt de bun simț, chiar dacă sunt în contradictoriu, la comentariile care sunt cu jigniri și fel de alte prostii, vă dați seama că vor fi șterți. Încă ceva, nu uitați, înainte de a aplica acest fertilizant pe bază de coș de banană, să faceți o irigație în prealabil pentru ca pământul să nu fie uscat în momentul în care aplicăm acest fertilizant. În felul acesta planta va trage nutrienții treptat. Puteți să ne sugerați și alte materiale despre ce ați dorit dumneavoastră să facem un material și ceea ce vă interesează, ce probleme aveți în grădina dumneavoastră și noi vom crea un material pe acest subiect. Dacă v-au plăcut materialele noastre și v-au ajutat în vreun fel, puteți să lăsați acolo un like,
pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității. Așa că puteți da un share, să afle și prietenii dumneavoastră, nu fiți egoiști, pentru că aceste rețete sunt naturale și ne pot face viața mai bună, să mâncăm ceva sănătos din grădina noastră și în felul acesta vom scăpa de chimicalele care ne otrăvesc culturii. Pentru cei noi care au intrat pe canal la acest material, eu am fost Dani, Cori filmează, vedere până la un nou material. La revedere, v-am pupat! Pa, pa! Check the mic and make sure it sound right, boys.